Salut toată lumea, sunt Deni și astăzi scuze că n-am postat ieri cu videoclipul cu Stumble Guys, dar astăzi îl postez. Asta e fundalul meu, skin-ul meu acum și mai am mai multe. Uitați-vă. Vreau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 epice am. Preferatul meu este Mr. Pig, Swamp Skeleton, Jumper și Samurai. Ăsta. Înainte de câțiva, hai să dăm un match. Nu am niciun emote, nimic. Bun. Paint Splash avem. Bun. Am uitat să pun fără nume, că ea, opa. Am făcut acolo o greșeală mică, sper că nu era o problemă. Adică merem așa și merem aici. Bine, am auzit să fac o schemă. Uai, dar și era acolo aproape să câștig. Sunt foarte înalt. Dar bine, mă împing ăstea. Cum? Care mai era? Du-te, mă! Lasă-mă odată în pace. Du-te și tu cu free spin. Da, nu. Ce nimic nu. Da, nu. Uai, dar ce noroc am avut acolo. Am pașă și... Stai. Acolo să nu așa bine. Stai că văd unde sunt eu, stați. Nu. Acolo sunt. Nu am ăla de default, dar m-am logat cu Facebook-ul și de aia. Am așa. Cu default-ul ăla. Am mai șmecher emo decât ălți, cred. Să vedeți. Sper să nu fie ca o echipă fotbal, că urăsc aici cu echipă cu fotbal pe Stumble Guys. Ok. Bun. Hai să mergem. Stați că o să... Bine, amu! Dacă asta merge rapid. Bine, amu! Hai, dar bine! M-a dus aici. Bine, amu, bă, băiet. Țaca-paca.
Țaca-paca. Țaca-paca. O, dar nu pierd. Bine, mă. Am și eu reclamă. Nu știu cum să-l opresc. Am băiat. Normal că nu. No. Skin-ul asta nu chiar îmi aduce noroc. Eu Swamp Skeleton emote, unde mis. Și aici am asta și asta, nu mai este. Și haha. Nimica. Putem schimba și gata. Ready. Asta e Squid Game. Dacă mergem pe aici, dacă avem noroc. Ați văzut, mă? Uai, scuze, am uitat că pe aici. O, dar era... Nu, ce prost -s. Uitați-vă unde am mers și am mers pe acolo. Nu mă calific, Doamne, ce prost -s. La revedere!